Ai văzut vreodată ce face un câine de serviciu pe parcursul unei zile întregi la școală? Uite asta, de la începutul orei de curs, acest câine de alertă medicală rămâne lângă stăpânul său, are un loc special pentru a merge la toaletă și ignoră cu calm toată agitația din jur, rămânând concentrat de la clasă la ora de educație fizică. Dar adevăratul moment vine apoi. În timp ce toți ceilalți sunt ocupați să se miște, câinele rămâne liniștit la datorie, niciodată distras și mereu gata să ajute. La sfârșitul zilei continuă să facă exact ceea ce a fost antrenat să facă, având grijă de persoana sa la fiecare pas.